Salut pe toată lumea! În luna decembrie, comunicarea și energia noastră, gestionate de Mercur și Marte, sunt afectate. Doar patronul marilor victorii din viețile noastre este în continuare bine plasat. Cum reacționează fiecare semn zodiacal, vedeți la horoscop. Berbec. Karma ta îți va aduce conjuncturi bune sau rele în funcție de parcursul tău prin viață. Un mic succes îți va aduce apreciere, în schimb deschizi conflicte la locul de muncă, iar prin dialoguri nepotrivite sau prin tăcerea ta vei face rău cuiva. Evenimentul central al lunii va fi o mare victorie într-un sector de viață important pentru destinul tău. Taur. În plan profesional vei înainta sau poți cădea puțin. În alt cadru vei ajuta pe cineva aflat în nevoie, totuși vei avea conflicte dacă vrei să te distrezi. Iar imposibilitatea de a comunica zădărnicește toate încercările tale de a te împrumuta de bani. Cel mai important eveniment al lunii va fi dobândirea unui câștig material considerabil. Gemeni. Luna aceasta te vei distra destul de bine sau nu prea. Vei avea un mic succes în ceea ce dorești să realizezi, în schimb vor fi conflicte majore acasă cu cineva din familie și dacă păstrezi tăcerea te vei înțelege bine cu toată lumea. Evenimentul esențial al perioadei este legat de un sprijin care va veni de la persoane cărora le vei câștiga încrederea. Rac. Câștigurile realizate prin muncă vor crește sau pot scădea. Ai o stare bună de sănătate, totuși te vei certa din cauza unei sume împrumutate și datorită lipsei sau defecțiunii unui mijloc de transport nu vei putea merge la o petrecere sau într-o excursie. Obținerea unor documente oficiale sau aprobări esențiale pentru tine reprezintă evenimentul marcant al lunii. Leu. În funcție de egoismul tău vei avea un succes sau un eșec în ce dorești să întreprinzi. Toată luna te vei distra în mai multe împrejurări. În schimb, dialogurile îți vor aduce numai conflicte, iar erori în conturi sau carduri produc pagube. Evenimentul central al lunii este un mare act de bine pentru care vei fi răsplătit în viitor exact când vei avea nevoie. Fecioară. Vei primi sau nu o sumă de bani sub formă de împrumut. Vei rezolva problemele din căminul familial. Totuși vei avea un conflict major cu partenerul de viață și sănătatea ta se poate înrăutăți în urma unui diagnostic sau unei rețete eronate. Evenimentul lunii este un succes obținut într-un sector de viață în care ai o karmă pozitivă. Balanță. În urma unor dispute, relația de cuplu va merge bine sau nu prea, în funcție de un compromis. Câștigurile tale personale vor spori. În schimb, dacă ești irascibil, nimeni nu te va ajuta la nevoie, iar modul în care comunici te va aduce în situații dificile. Rezolvarea unei probleme de sănătate reprezintă marea realizare a lunii. Scorpion. Dacă îți va fi recunoscută autoritatea în familie, vei rezolva problemele căminului. În același timp, karma ta pozitivă îți va aduce conjuncturi favorabile în viață. Totuși, câștigurile tale pot scădea datorită epuizării fizice care te cuprinde și mai poți rata o realizare a unui obiectiv. Evenimentul central al lunii este legat de cuplu. Săgetător. Îți vei concentra toate eforturile pentru rezolvarea unei probleme de sănătate. Relația de cuplu va merge foarte bine. În schimb, vei rata un obiectiv dacă nu-ți stăpânești nervii, iar lipsa de comunicare cu familia aduce probleme în casă. Un voiaj de plăcere sau o frumoasă petrecere reprezintă evenimentul major al lunii. Capricorn. Toată lumea te va aprecia pentru modul în care îți vei folosi autoritatea în rezolvarea unei probleme. În același timp, diplomația va facilita obținerea unui împrumut. Totuși, surescitarea sau epuizarea îți vor aduce o problemă de sănătate, iar lipsa de comunicare cu partenerul va afecta relația. Un progres profesional va fi evenimentul lunii. Vărsător. Vei primi o veste despre recunoașterea poziției tale de conducere într-un anumit domeniu, iar în plan profesional vei obține rezultate bune. În schimb, dacă te lași condus de nervi și orgolii, vei face rău cuiva din jurul tău și toată lumea te va evita pentru modul neprietenos în care comunici. Principalul eveniment al lunii este legat de căminul familial. Pești. Vei trece printr-un test al destinului și va trebui să alegi dacă ajuți sau nu pe cineva aflat în nevoie, fără a avea nimic de câștigat. Ba chiar va fi nevoie să faci sacrificii. Totuși, starea ta de nervozitate poate declanșa evenimente karmice negative, iar comunicarea nu te ajută deloc în muncă. Primirea unei sume sau unui obiect de valoare de la alte persoane reprezintă, în schimb, realizarea lunii. Acestea sunt, pe scurt, previziunile astrale pentru luna decembrie. Vă mulțumesc pentru susținere, sunteți un public senzațional. Rămâneți împreună cu România TV.
Eu sunt Adrian Bunea și mă puteți urmări pe mai multe rețele de socializare pe contul Adi Bun Astrolog. Și nu uitați, soarta omului este mereu în mâinile lui. Dacă nu tânjește după ce nu poate avea,